Mă întorc la mica mea bucată de pământ, rămasă de la tata din străbuna iglie. În sat mai toată ulița-i pustie și nici copii la joacă nu mai sunt. Căsuțele prin vremi s-au coșcovit, stând să alunece spre mal de apă, căci timpul în trup și în maluri sapă și buruienile în ferestre au năpădit. În curtea casei mele părintești, doar nucul pus de tata mai rodește, cireșul s-a uscat și creanga-i mărginește, grădina din vecini cu meri domnești. Prin geamul colbuit de anotimpuri, zăresnă frama mamei și un ștergar, și-n cui mai ruginește bătrânul felinar, ce sta de veche noaptea în alte timpuri. Icoana cu Iisus, aproape că-i desprinsă, de pe peretele cu laviță și masă, mai binecuvântează liniștea din casă, dar candela nu-i mai de mult aprinsă. Îngenunchez precum la liturghie și spun o rugăciune pentru ei, mama și tata, dragi părinții mei, și pentru timpurile din copilărie, ce știu că niciodată nu au să reînvie.